Ioel, în zilele de pe urmă, zice Dumnezeu, voi turna din Duhul meu peste orice făptură. Feciorii voștri și fetele voastre vor proroci, tinerii voștri vor avea vedenii și bătrânii voștri vor visa visuri. Da, chiar și peste robii mei și peste roabele mele voi turna în zilele acelea din Duhul meu și vor proroci. Preiubiților, împlinirea acestei prorocii a avut loc în ziua Cincizecimii, prin pogorârea Duhului Sfânt și botezul cu Duhul Sfânt a tuturor ucenicilor Domnului Iisus în Ierusalim. Răsunetul prorociei a cuprins și America la începutul secolului al XX-lea, prin multe treziri spirituale, dintre care amintim Topeka, Kansas, în 1901 și Azusa Street, Los Angeles, în 1906 până în 1931. Promisiunea botezului cu Duhul Sfânt, făcută și de Domnul Iisus, a fost dată tuturor credincioșilor, inclusiv românilor. În analele istorice citim despre fratele Petru Pernevan și alți 6 români care au fost botezați cu Duhul Sfânt. Printre românii din SUA plini de râvna sfântă ce au dus vestea focului pentecostal în România, a fost și Pavel sau Paul Budean, care a răspândit ideile pentecostale înainte de 1918. Deschiderea Bisericii Pentecostale din România în Păuliș, Arad, în anul 1922, a fost o primă piatră de hotar a mișcării pentecostale din România. Întâia Biserică Pentecostală Română. În Highland Park, Michigan, pe strada Oakland, la numărul 13921, la intersecția cu strada Victor, a fost, așa cum ziceau credincioșii pe atunci, întâia Biserică Pentecostală Română. Întâia Biserică Pentecostală Română din Detroit, cronologic și spiritual, era în fruntea bisericilor. Cum știm, documentul care atestă că aceasta a fost cea mai veche biserică pentecostală română din America și probabil din lume, este scrisoarea semnată de pastorul ei, Louis Neța, și cei 2 lucrători colaboratori, Louis Pop și Vasile Vigi. În 1937, biserica s-a înregistrat la Lansing, Michigan, sub numele de Romanian Pentecostal Church of God. În 1962, pastorul Alexandru Ilaci sau Charles Ellis a folosit banii obținuți din vânzarea bisericii de pe Oakland și Victor pentru cumpărarea unui lot pe aceeași stradă, Oakland și Louisiana. Românii harnici și îndemânatici au construit aici, în 1963, o clădire trainică. În 1965, fratele Petru Tivadar a fost ales pastor. El fusese vicepreședinte a cultului pentecostal din România. Prima convenție. Frățietatea din Detroit a fost gazda primei convenții cu participanți din Chicago și Kitchener. S-au pus bazele organizării Convenției Bisericilor Române Pentecostale. Pastorul Petru Tivadar a fost ales și a rămas președinte până în 1980. În 1971, biserica de pe Oakland a găzduit cea de-a 3-a convenție. S-au discutat diferite probleme pentru bunul mers al lucrării Domnului în bisericile române. La terminare s-a servit o masă de dragoste. Biserica a fost arhiplină și Domnul a însoțit lucrarea. În 1972, tot aici, între 18 și 19 noiembrie, a avut loc prima convenție a tineretului român din SUA și Canada. Revista Tânărul Creștin și-a început activitatea. În 1973 s-a vândut biserica de pe Oakland și Louisiana și s-a cumpărat biserica poloneză catolică de la 5272 Chopin, Detroit. Serviciile divine au continuat aici până în 1985. Tinerii s-au întrunit în cea de-a 2-a convenție a lor. În 1975, biserica a găzduit cea de-a 7-a convenție. Frații au votat în unanimitate măsurile propuse pentru bunul mers al lucrării. S-a hotărât sprijinirea revistei Cuvântul Adevărului. Fratele Sima Onciu a fost ordinat prezbiter. În același an s-a ținut Convenția Tineretului. Președintele tineretului era fratele Aureliahu, fratele Ghiță Tivadar ca lider raporta. Tineretul din Detroit a luat un puternic avânt pe calea rugăciunii, atât în cursul săptămânii, dimineața și seara, cât și duminica, seara, când cei dornici sunt ajutați în rugăciune de a primi Duhul Sfânt. Detroit, 1977, ședința de lucru s-a desfășurat într-o armonie creștină. Toate problemele majore ale asociației noastre au fost dezbătute și clarificate. S-a întărit unitatea bisericilor și a asociației.
Convenția a hotărât ca sediul organizației să fie la Detroit. În Convenția din 1979 s-a propus vestirea Evangheliei prin radio, s-a subliniat postul și rugăciunea. Participanții au fost îndemnați să se implice în lucrarea Domnului. S-au prezentat rapoartele de activitate. Fratele Petru Tivadar, președintele, a raportat binecuvântări și creștere, dând exemplu pe cei 16 botezați cu Duhul Sfânt în Detroit. În 1982 s-a ținut cea de-a 14-a convenție și a 10-a a tineretului. La convenția din 1984 din partea confesiunii Church of God a participat fratele Billy J. Rayburn, iar biserica și-a ales pastor pe fratele Ionica Buia, ce ajutase pe fratele Tivadar și a fost asistentul fratelui Lucaciu. În 1985, biserica de pe Ciopin a cumpărat Templul Baptist de pe strada Pardee în Dearborn Heights și au început înmulțirea bisericilor. Care spune: fiți sfinți! Fiți sfinți! Urmăriți sfințenia! Aleluia! Haideți să începem cu o jertfă de laudă, să binecuvântăm pe Domnul, să-L mărim, să-L onorăm și să dăm locul Duhului Sfânt să lucreze prin noi cu cuvintele la care nici nu ne-am gândit. Azi, din nou în Detroit, la 40-a convenție a bisericilor române penticostale din SUA și Canada, aducem laudă și mulțumire Domnului pentru purtarea Lui de grijă și dorim să continuăm în a sluji, ducând toată Evanghelia în toată lumea. Aleluia!